Hello! V-am promis în video trecut o detaliere despre partea cu frica. Și pentru că e noapte și eu iarăși am insomnii, în relație directă cu anxietățile mele vin și insomniile, am zis să încep eu și să vă spun fricile mele, pentru că nu pot să cred că există vreo persoană în aceste momente care este absolut relaxată și împăcată cu ce se întâmplă în jurul nostru, cu ce se întâmplă cu restricțiile care există și așa mai departe. Da, ne pliem, stăm acasă, da, facem ce trebuie, dar ne afectează pe toți restricțiile astea. Și cel mai mult în cazul meu mă afectează anxietățile mele vin din faptul că nu știu ce se va întâmpla. Fricile mele sunt ca întotdeauna frica de nu avea control asupra ceea ce se întâmplă. Sunt un pic de control maniac. Mă tratez. Da? Erau vremuri când aș fi fost spiraling în aceste condiții. Acum o managiez mai bine. Să ai copii te ajută la chestia asta, știi? Nu prea mai control asupra multor chestii. E un bootcamp major pentru treaba asta. Și am zis să vă povestesc despre fricile mele, pentru că sunt sigură că toți avem o perioadă foarte grea și că fricile noastre ne fac să acționăm în moduri mai mult sau mai puțin constructive. Astăzi am avut noi sesiune cu Georgie, online, evident, că nu se duce nimeni la nimeni. Deci noi nu am renunțat la partea aceasta de terapie, doar că Mihu nu are răbdarea necesară să stea în fața unui ecran de vorbă cu George o oră jumate și ne folosim noi de acest instrument ca să rezolvăm noi cu el anumite problematici care apar, pentru că ce să vezi, copilul e o bombă cu ceas momentan. Copilul plânge că vrea la grădiniță, noi ne simțim vinovați, că nu putem să-i acordăm atâta atenție și așa mai departe. Deci să revenim la frici. În situația mea actuală, chestia de a nu ști pe ce mă bazez este pentru mine absolut horror. Eu nu sunt învățată să funcționez așa, eu îmi fac un plan de bătaie, eu știam așa că până între săptămâna 10 și 24 eu aplic pentru vouchere maternă, 1000 de lei pe care mi le duc și mi le plătesc la Medicover, după săptămâna 24 încă niște vouchere maternă, 1000 de lei, înțelegeți voi, deci pe mine chestia cu banii mă termină nervos, nu de alta, dar am amintiri puțin horror din criza din 2008, la care ne-a fost extraordinar de greu, dar atunci eram doar eu și soțul meu, nu erau copii implicați. Faptul că acum îl avem pe Mihu și mai avem încă o fetiță pe drum, mă trimite puțin prin tavan de frică. Îmi crește anxietatea foarte mult. Bun, deci toate astea nu vor mai exista. În condițiile actuale, văd și eu și urmăresc aproape 900.000 de contracte, șomaj tehnic, Deci, foarte probabil există posibilitatea și probabilitatea foarte mare să umble și la indemnizație, nu știu dacă ca și valoare sau ca și timp. Din nou, mă trimite treaba asta în trecut la partea cu Mihu, când teoretic am avut de ales între 3400 de lei pentru 11 luni și 1200 de lei pentru un an și 11 luni, chestie care n-a fost o alegere din punctul meu de vedere, a fost o sulă în coaste. Deci cumva treaba asta mă aruncă înapoi la momentele foarte grele din viața mea și în care am suferit pe diverse teme. Deci pentru mine nu are cum să fie confortabil mental chestia asta și încă nu știu, mă aruncă un pic de pe șine treaba asta. Încerc să-mi o controlez. Probabil la un moment dat îmi va ieși, dar momentan sunt mult prea obosită și e un cerc vicios. Anxietatea mă duce în insomnie, insomnia generează oboseală, oboseala generează o altă anxietate. Îmi este frică că, așa cum s-a întâmplat cu MetLife-ul,
se poate închide medicavorul și să trebuiască să mă duc să nasc într-un spital necunoscut cu doctori necunoscuți. Teama de necunoscut este majoră în oricare dintre noi, mai ales în momente așa de sensibile. Nașterea lui Mihu a fost și ea foarte grea și nu mai aștept să fie altfel nici la Oli. Îmi este frică că nu o să mai pot avea sprijinul soțului meu în chestia asta. În general, următoarele luni, care sunt critice în viața mea, sunt o mare nebuloasă. Nu mă mai pot baza pe nimic, nu pot să mai fac niciun plan. Totul e om trăi și om vedea, chestie care pe mine mă înspăimântă teribil. Astăzi în terapie, George mi-a propus să scriu undeva toate chestiile astea. Cum mi-e foarte lene să scriu, probabil o să fac și asta la un moment dat. Mi le povestesc aici și dacă sunt suficient de curajoasă o să le vedeți și voi pe canalul de YouTube. Eu sper să fiu, nu știu, curajoasă, inconștientă, who knows. O să fac o din aia. Apăs butonul de send și gata. Mi-am luat mâna de pe situație. De fapt, teama noastră a tuturor este de necunoscut, este nu știm ce se va întâmpla. Asta este cea mai mare problemă pe care o avem cu toții. Unii o handluim mai bine, unii o handluim mai prost. Eu recunosc că sunt în categoria aia care o handluiește mult mai prost. Pentru că am fost prin multe situații și deși pe unii face să se adapteze mai bine, mie îmi creează niște frici pe care nu reușesc încă să mi le... Nu știu, poate mai trebuie un copil ca să mă bage din nou în bootcamp. Deci la mine fricile sunt legate de control și de bani și lipsa lor. Nu sunt legate de sănătate, ceea ce este foarte ciudat în această conjunctură, pentru că aici nu am ce să fac. Nu e ca și cum pot să văd virusul în aer și să o iau la stânga, la dreapta, la stânga, la dreapta, să fac slalom. Nu pot. Și într-un mod foarte ciudat și straniu, nu simt nevoia și nu mă destabilizează chestia asta. Facem ce putem, stăm în casă, dar nu mă înspăimântă treaba asta. O fi și din cauza faptului că nu suntem în categorie de risc. Niciunul dintre noi. Bine, în afară de mama care sper să stea în casă. Dar nu pot să o oblig. Și e pe barba ei cumva. Nu mă sperie nici faptul că Mihu este și el puțin în vie și reacționează cum reacționează, ca un copil care a stat în casă atâta vreme și îmi plânge că vrea la grădiniță și cumva pot să mă descurc cu lucrurile astea. Da? Am fost prin niște sinusite absolut oribile la începutul sarcinii și am antrenament, cum s-ar zice, copilului sănătos tun. Când noi suntem în fund cu virozie, el are 3 muci. Deci astea cumva nu mă destabilizează. Partea de control și partea de lipsă de bani. Pentru că orice s-ar spune și da, mi s-a zis în față de multe ori, vai că ești prea orientată spre bani. Cred că e doar chestie de a o spune sau nu o spune. Unii se ascund după deget și vor să lase impresia că banii nu contează. Nu, banii contează. Banii te ajută într-o grămadă de situații și da, îți fac viața mai ușoară și dacă îi ai, poți să rezolvi o grămadă de probleme mult mai ușor. Da? Nu poți să rezolve tot. Dar poți să rezolve o grămadă de lucruri. Și pe mine chestia asta mie îmi dă o liniște mentală. Da? Că știu că nu trebuie să mai fac probleme și de asta. Acum ce să vezi, trebuie să fac probleme și de asta. După o perioadă în care am muncit și am tras, tocmai ca să nu am aceste probleme. E cumva frustrant pentru mine. Deci cam astea ar fi fricile mele momentan. În rest, suntem bine sănătoși. Sper să reușesc eu să-mi adun rățuștele și să mi le pun într-o linie. Mă obosește foarte mult și faptul că duc 2 joburi deodată. Adică sunt pe ultima 100 de metri la job. Fac de acasă partea cu ultima raportare și așa mai departe.
și încerc să-mi cresc și business-ul online, chestie care este foarte mâncătoare de timp și de nervi și de, consumă o grămadă de energie și încerc să le fac pe toate. Printre astea și o mâncare și o curățenie și un copil. Să-i dea Dumnezeu sănătate și lui Cherecheș că a înțeles în zbaterea și zbuciumul meu și o ia ca atare și încearcă să mă ajute. Deci dacă aveți pe cineva pe care îl vedeți că e așa în vrie, soluția nu e să îi explicați că nu are de ce. Soluția e să-l ajutați. Da? Cu orice îi spuneți voi, sentimentele alea încă sunt acolo și nu pot să dispară așa pur și simplu pentru că îi dați voi un raționament. Dar raționamentul e foarte bun. Înțeleg și o logică din spate și totuși simt ceea ce simt. Și da, o să mă managiuiesc în timp. Am nevoie de timp. Și sper să, într-o săptămână, 2, să fim mai liniștiți. Deci cam astea ar fi fricile mele. Voi ce frici aveți zilele astea? Hai să vorbim despre ce frici aveți. Pentru că, după cum mi-a spus mie, draga de Georgi, odată ce le spui, odată ce le scrii, e destul de eliberator. Deci vă încurajez să le scrieți, să le spuneți whatever works. Pentru mine works better așa. Și dacă aveți nevoie de terapie, cred că Georgiana așa elibera ceva prin program. Pentru că, acum multe lucruri se clarifică, se scutură și rămân, după cum discutam cu ea, rămân chestiile de loialitate și de solidaritate. Deci, dacă aveți nevoie, îmi scrieți în privat și vă direcționați la Georgiana. Este cel mai bun lucru pe vremea asta. Sincer, m-am simțit mult mai liniștită după discuția cu ea. Și m-am mai calmat un pic așa. Știu că e doar o chestie de timp. Deci, mergem înainte, tărâși grăbiși, le rezolvăm cum putem, cât putem. Și nu ne mai strofocăm ca aoleu. Deci vă recomand cu drag pe Georgiana. Și cine reușește de unul singur, mie momentan nu iese. Dar am o scuză, e mică, are 7 luni și momentan face o macarena pe la mine pe burtică pe aici. Peste tot, teoretic, ar trebui să aibă 10 mișcări pe oră. E o horă întreagă la mine în burtă. Vă pup și vă îmbrățișez și dacă aveți nevoie de cineva să discutați, să vorbiți, știți unde mă găsiți. Și sper să ne ajutăm unii pe alții cât putem prin trebușoara asta, pentru că este important să ne păstrăm și sănătoși la minte în vremurile astea. Nu e ușor să stai izolat și să vezi aceiași încă 2 oameni care de ce să te împaci, de ce să te împaci, de ce să te împaci. Și newsflash, a venit curierul pentru un minut. Un om nou și a plecat și din nou de ce să te împaci. Este foarte greu. Este foarte grea și partea asta de izolare și ne afectează. Vă pup. Seara frumoasă și să fim sănătoși, să fim ok.